Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Pe canalul meu sunt multe episoade dedicate producerii răsadurilor în casă. Pentru cei care nu știu, am un playlist care se numește Răsaduri și acolo găsiți absolut toate informațiile legate de producerea răsadurilor în condiții de casă, de la semănat până la transplantat în grădină. Astăzi, totuși, aș dori să răspund la câteva întrebări legate de acest subiect și consider că aceste întrebări sunt utile și interesante. Prima întrebare: cu ce putem dezinfecta semințele noastre? Atunci când cumpărăm semințe din comerț, ele pot fi tratate sau netratate. Semințele care au culoare roșie, verde sau albastră au fost tratate cu fungicide. Sau se mai poate întâmpla ca semințele să nu fie colorate, dar ele au fost totuși tratate cu ajutorul plasmei în laboratoare specializate. Toate aceste lucruri, de regulă, se menționează pe ambalaj. Dacă am cumpărat semințe netratate, atunci le putem trata noi. Mulți grădinari s-au uitat pe internet și mi-au spus că au găsit metoda de a trata semințe cu ajutorul soluțiilor pe bază de permanganat de potasiu. Permanganatul de potasiu a fost creat ca soluție dezinfectantă pentru uz uman și uz veterinar. Într-adevăr, această soluție acționează ca un dezinfectant, dar dacă o folosim pentru tratarea semințelor, ea poate atât să ajute, cât și să facă rău. Și haideți să vedem ce se poate întâmpla. Permanganatul, ce scrie pe internet în primul rând? Pregătiți o soluție de culoare roz. Uitați-vă acum pe ecranele dumneavoastră, apar două soluții de culoare roz și întrebarea mea este care dintre aceste două soluții este pregătită corect. Nu știm. Pentru că, de ce vă arăt aceste două cazuri? Pentru că a fost deja demonstrat științific că soluție pe bază de permanganat de potasiu în concentrații prea mari inhibă germinația și în cazul acesta riscăm ca semințele noastre să nu germineze deloc. 1. 2. Dacă am pregătit corect soluția, dacă să presupunem că noi știm acea cantitate corectă, de acea concentrație corectă și am folosit concentrația corectă, dacă am ținut semințele noastre în acea soluție mai mult decât este permis, semințele noastre de asemenea vor muri. A fost un caz concret când o doamnă a pregătit o soluție pe bază de permanganat de potasiu și a ținut semințele ei peste noapte în acea soluție și a doua zi le-a semănat și nu a ieșit nimic. În cazul acesta, ea a dat vina pe producător și când a fost întrebată ce s-a întâmplat și cum a procedat, ea a povestit cum a procedat. În cazul acesta a fost vina doamnei că a ținut semințele ei prea mult. Așa să ținem minte, orice am folosit, orice substanță am folosit pentru tratarea semințelor sau pentru germinarea semințelor, dacă folosim apă simplă, semințele nu se țin în apă mai mult de o oră. Dacă vorbim de tratarea semințelor, de regulă, pe ambalaj scrie clar cât timp ele trebuie ținute în această soluție. Și, de regulă, acest timp variază. Un sfert de oră, jumătate de oră, maxim o oră. Dar, mai mult de atât, nu se recomandă să le ținem în apă, pentru că ele, pur și simplu, se pot înneca, mai ales dacă le ținem o noapte întreagă sau o zi și o noapte sau 2 zile. Am văzut sfaturi, țineți 3 zile semințele dumneavoastră în apă până când ele se vor înneca. Așadar, nu le ținem în apă. Mai departe, dacă totuși folosiți permanganatul de potasiu și folosiți concentrația corectă, trebuie să știți de la început că permanganatul de potasiu funcționează ca și un antibiotic, adică omoară toată microflora, și cea patogenă și cea benefică. Și după ce ați tratat semințele dumneavoastră cu soluție pe bază de permanganat de potasiu, acele semințe vor rămâne neprotejate. Ele vor fi sterilizate, ca și cum ar fi sterilizate. Și în cazul acesta, ele vor fi vulnerabile în fața patogenilor, pentru că ele nu vor mai fi protejate de microorganisme benefice. Așadar, trebuie să știți acest lucru. Și rămâne la latitudinea dumneavoastră dacă folosiți sau nu folosiți permanganatul de potasiu în acest scop.
Mai departe, am fost întrebată totuși care ar fi soluția corectă. Cu ce am putea să tratăm semințele noastre ca ele să nu sufere, ca să nu le facem rău. Cea mai sigură variantă este tratarea semințelor cu biopreparate pe bază de microorganisme. Cele mai bune microorganisme în cazul acesta ar fi Bacillus subtilis, Trichoderma sau Azotobacter. Despre Azotobacter și Bacillus subtilis am vorbit și data trecută și am spus că aceste două microorganisme se pot amesteca și pentru că ele sunt prietene și ca rezultat semințele vor germina mai bine și mai repede și de asemenea ele vor fi protejate împotriva patogenilor. În cazul acesta vom avea 2 în 1. Sau dacă folosim doar Trichoderma, în cazul acesta este foarte bine, semințele vor fi protejate împotriva bolilor. Dar dacă mai departe mergem și dorim să punem la germinat semințele noastre. Am vorbit despre cum am putea să ajutăm semințele noastre să germineze mai repede. Am vorbit data trecută despre acest lucru și acum continuăm. Dacă totuși dorim să le și tratăm și să le punem la germinat. Atunci când le punem la germinat, nu folosim niciun fel de soluție pentru tratarea semințelor. În cazul acesta folosim apă simplă. Dacă le-am tratat cu microorganisme, de exemplu cu ajutorul microorganismelor, le-am pus la uscat și pe urmă le-am pus la germinat în apă simplă. Nu mai ținem în biopreparate sau în preparate chimice, ținem doar în acel vas despre care am vorbit și data trecută, alegem un vas și pe fundul vasului punem ori șervețel. De asemenea, am fost întrebată ce putem să punem în afară de șervețel. Putem să punem un șervețel, putem să punem hârtie igienică, putem să punem burete de vase, dar acesta să fie nou, fără urme de detergent, fără urme de grăsimi și resturi de mâncare. Putem să folosim o lavetă, de asemenea nou, sau chiar și dischetele machiante sunt bune în acest caz. Iată câte variante avem. Și pur și simplu pulverizăm cu apă simplă atât materialul, ori șervețelul, orice am folosit noi, și cât și semințele care vor fi acolo, care vor sta acolo pentru germinat. Iată, așa trebuie să procedăm în cazul acesta. Trebuie să ținem minte aceste lucruri pentru că ne vor ajuta să obținem răsaduri sănătoase. De asemenea, am fost întrebată cu ce dezinfectăm substratul pentru răsaduri, pentru că de regulă așa se spune că și substratul trebuie să fie liber de boli și de dăunători. Nu v-aș recomanda pentru că iarăși am auzit sfaturi, să introducem substratul nostru pregătit în cuptor, de exemplu, sau să-l tratăm cu apă clocotită, sau de asemenea cu soluție pe bază de permanganat de potasiu. Nu v-aș recomanda să faceți acest lucru pentru că rezultatul va fi același, că vor muri absolut toate microorganismele, atât cele patogene cât și cele benefice. Mai bine folosiți biopreparate și introduceți microorganisme benefice din start în substratul dumneavoastră. Și iarăși am fost întrebată cu ce putem spăla, de exemplu, alveole sau pahare de anul trecut. Le putem spăla cu apă simplă și săpun. În cazul acesta nu trebuie să ne facem griji, apă simplă și săpun ne vor ajuta, spălăm, le punem la uscat și pe urmă le putem folosi. O altă întrebare la care aș dori să vă răspund astăzi și cu asta vom termina și episodul de azi a fost cum manevrăm semințele noastre care au fost deja germinate în așa fel, atunci când le semănăm, în așa fel încât să nu le rănim rădăcinile care abia au apărut. Este o întrebare foarte bună. În cazul acesta putem folosi, de exemplu, bețișoare de urechi. Prima dată le înmuiem în apă și pe urmă pur și simplu atingem semințele noastre foarte ușor și ele se vor lipi pe acel bețișor. Și pe urmă acele semințe le ducem cu ajutorul bețișorului în substrat sau dacă folosim pastile cu turbă și apăsăm foarte, foarte ușor și ele se vor desprinde de pe acel bețișor și vor rămâne pe substratul nostru. Și pe urmă doar acoperim acea sămânță foarte ușor, iarăși cu ajutorul bețișorului, în așa fel încât să nu rănim semințele noastre. Este o metodă foarte simplă și
puteți să o folosiți și dumneavoastră. Și eu, de asemenea, am încercat mai multe metode, dar aceasta mi s-a părut cea mai comodă. Dacă vorbim de semințe mari, de exemplu de castraveți sau de dovlecei, acestea se pot lua chiar și cu mâna. Atenție iarăși la rădăcină, să nu o răniți. Și ultimul lucru pe care aș dori să vă mai spun, să completez aceste informații pe care vi le-am pregătit astăzi. Atunci când punem semințele noastre la germinat, trebuie să le urmărim în fiecare zi și când am observat că rădăcinile abia apar, ele arată ca niște viermișori mici și albe, în acel moment să știți că este momentul să le semănăm. Nu le ținem prea mult la germinat, pentru că pe urmă, dacă rădăcinile vor fi prea lungi, în momentul semănatului, unul la mână putem să rupem acele rădăcini, chiar dacă le manevrăm cu grijă, și doi la mână riscăm ca răsadurile noastre să fie alungite. Ca să nu se întâmple acest lucru, când am observat că rădăcinile încep să apară, deja trebuie să le semănăm, să semănăm semințele noastre. Iată, dragi prieteni, acestea au fost informații pe azi. Sper că acest material v-a fost de folos. Lăsați un like la acest video dacă îl considerați interesant și util și ca și alți grădinari să îl vadă. Abonați-vă la canalul meu dacă nu ați făcut-o până acum, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Eu vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. Până data viitoare, la revedere!